Ziua de 5 aprilie este destinată sărbătorii profesionale a colaboratorilor Serviciului Protecției Civile și situațiilor excepționale, Ziua Salvatorului, Ziua Pompierului. Astfel, astăzi, în unitatea de pompieri din Raionul Florești, a avut loc o manifestare pentru a celebra această profesie nobilă, unde au fost prezenți și reprezentanții Guvernului în teritoriu. Daniel Turculeț și vicepreședintele Raionului Florești, responsabil de Serviciul Protecției Civile și situațiilor excepționale, Sergiu Rusu. Aceștia au ținut să felicite pe bravii noștri salvatori, să le ureze mult curaj și prosperitate, cât și putere de a face față cu succes situațiilor de urgență. De asemenea, a fost înmânată și o diplomă de excelență din numele președintelui Raionului Ruslan Zelenencu, acestor colaboratori care își riscă mereu viața pentru binele comunității. Tehnica pe care ei o mănuiesc lasă de dorit, necesită să fie nu numai schimbată și renovată, dar și într-așa caz oamenii trebuie să înțeleagă că ei trebuie să muncească, să se perfecteze, pentru că lucrurile noi necesită un efort și efortul respectiv trebuie să fie depus ca ei să facă față la cele probleme care vor sta pe viitor. Acest serviciu, într-adevăr, pe viitor trebuie să devină un centru de salvare în diferite domenii, începând cu un lucru elementar, când trebuie să cobori o muță de pe un copac, da? Sau să scoți pe un om care a căzut într-o fântână, sau să ajuți pe cineva care este cuprins în foc. Deci vă dați seama că funcțiile salvatorilor sunt foarte și foarte diverse. Facem o paralelă. Salvatorii în Japonia acum pierd viețile sale ca să scape toată omenirea de catastrofa nucleară. Este îmbucurător faptul că numărul incendiilor este în descreștere. Conform cifrelor statistice, de la 17 incendii pe an, s-a ajuns la 12-10 incendii înregistrate anul trecut. În schimb, crește numărul tinerilor dornici să devină pompieri. Momentan nu există locuri vacante la unitatea de pompieri din Florești. Serviciul nostru este un serviciu așa din punct de vedere, dintr-o parte să-l vedem, pare mi se că e ușor, dar vreau să vă spun cu certitudine că este un serviciu foarte greu. Că intrând în foc, noi atunci la moment nu ne gândim de sănătatea noastră, de viața noastră. Noi ne gândim numai la aceea că trebuie să salvăm persoanele care se află acolo, să salvăm bunurile materiale. După ce facem noi salvarea, atunci noi ne gândim la viețile noastre. De atâta eu vreau în această zi, încă o dată, să le doresc sănătate, prosperitate și să aibă Domnul în pază. Mașina salvatorilor este mereu pregătită și odată ce telefonul sună, pompierii urcă la volan și merg acolo unde este nevoie de ei. În Republica Moldova sunt peste 2000 de pompieri și salvatori. În Raionul Florești sunt 32 de colaboratori, 26 de pompieri și 6 ofițeri.